Când am început să fac sport pentru prima dată, undeva tata era poate contra, nu-mi permitea să merg la antrenament, dar acum cred că se mândrește de 10 ori mai mult și mândru că fiica lui a ajuns la așa nivel mare. Când am început să fac lupte, cred că mai speram de la unele luptătoare, cum ar fi din America, Moroz, o luptătoare activă și am ce să câștig din ceea ce privesc din luptele ei. Să spune că nu știu unde poți să descoperi talentul, cred că eram și eu undeva ascuns într-un sătuc mitel cu 100 de oameni. Primul cu omul slăvit. Eu când merg la competiție și mulți antrenori deja mă știu de mulți ani, chiar și americani. Și eu când spun că acasă am free baby, zic, da, e mei. Zic, am o fată și doi băieți, bravo, se uită la mine uimit și nu pot să creadă. Și când văd în spatele meu, arată cu dește la echipa lor, uite că fata și o vezi, uite cum se luptă, uite cum. Și acasă mi are 3 copii. Pentru o sportivă ca mamă de performanță e foarte greu să fii și mamă și sportivă într-același timp. Dar eu naștere, recuperare, sport, iar naștere, recuperare, sport. Și tot așa, cred că pentru mine asta, dacă să mă întorc în timp și deja știind 5 ani trecut, aș mai încerca o dată. Sacrificii foarte mult, chiar când ține categoria, sacrificii când ruptura asta de mamă e foarte dureroasă. Chiar eu o simt pe pielea mea când e, de exemplu, să duce. La noi diferența între copii e de 4 ani, ca la Olimpiadă. Așa noi am combinat familia, copiii și sportul, adică din 4 în 4. Luptele libere, cât de frumoasă, poate atât și de periculoasă sunt, pentru că noi jertfim cu corpul nostru însuși pentru a aduce un rezultat de performanță în țară, unde sunt traume care ele poate să fie pe viață și poate să nu fie recuperate. Și au fost cazuri când chiar am căzut și crezând că n-ați mai pot merge la competiții, dar prin voința mea de caracter și prin ambiții, cred că am depășit și obstacolul dat. Și am devenit chiar și vicecampion mondial atunci când am mers cu spatele traumat, chiar nu puteam nici aer să trag, nu puteam nimic, dar am demonstrat încă o dată, nu pentru altcineva, dar pentru mine că eu pot. Și acum cred că orice obstacol care îmi vine în cale, știind că atunci m-am putut ridica, acum tot mă ridic. Cazul tău e foarte interesant și este. Când prima dată am mers la un campionat de mondiale, atunci eram însărcinat cu fata, dar nu știam că sunt însărcinată. Pur și simplu mi-era frică că nu o să mai pot face sport în continuare, dar n-am mers la antrenament, cred că vreo 2-3 luni, că nu știam cum să-i spun antrenorului. Când i-am spus, el mi-a spus așa: nu trebuie să-ți fie rușine și nici nu trebuie să-ți fie frică. Tu cât de tare îți iubești copiii și a să iubești sportul, o să revii în sport. Asta e ceva fiziologic, asta e ceva de la natură, adică nu trebuie să ți teni. După care, fericit, parcă știți, mi s-a deschis nu cu o ușă, dar 10 uși, așa cu un soare în suflet. Bună ziua! Bună ziua! Sunteți gata de antrenament? Da! V-a fost dor? Da! Atenție! Hop! Hai, care cantonul? Accelerăm! Schimbarea e foarte mare în sat. După ce am deschis secția de lupte, copiii din sat au început cu un curaj de a veni să se înscrie foarte mulți copii. Am avut vreo 60. Cred că zâmbetele și activitatea în copii și ei care am văzut-o, adrenalina, m-a făcut și m-au convins ca să activez ca antrenoare. Dar copiii sunt tare curioși și le interesant ceea ce fac și n-au răbdare ca să mă întorc din nou acasă, să revin și să începem antrenament. Cred că disciplina în sport am luat-o de la antrenorul meu. Am un antrenor, domnul Cobleanu, și ține disciplina foarte aspru și eu cred că îi mulțumesc că mi-a spus de mult
dumnealui pentru disciplina care o am eu acum. Noi în sport nu mai educăm campioni, dar educăm și oameni, că eu am o vorbă, trebuie să fii om pentru oameni. Cred că ar fi foarte bine și venit ca în fiecare sătuc să afle câte o secție, nu numai decât de lupte, să fie și judo, și sambo, și volei, și fotbal, ca copiii noștri să aibă activități. Când m-am întors de la Rio de Janeiro la Olimpiadă, am fost invitată într-un proiect, se numea Tu știi că poți, organizat de Națiunile Unite. Scopul campaniei a fost ca și alte femei să înțeleagă că și ele pot. Femeia poate tot numai dacă dorește și are susținere. Când îți dorești ceva să obții în viață, cred că orice obstacol care ți șade în cale, tu îl depășești cu ambiții și cu credință. Sunt Mariana Ieșanu Cherdivară, sportivă de performanță, triplu campioană europeană junior și cadeți.